N-ai să ajungi vreodată acolo unde mi-ajunge regretul, la modul că ating cote mai înalte ca inflația pe bagnote. Așa se întâmplă când e vorba de comori, că ți-ai dat și viața doar ca să nu mori. Tot ce-am zis a fost mai mult decât din suflet. E greu să le expun că emoții de multe ori are nevoie de un urlet. N-are ce mai mult de atâta să mă reprezinte, că tot repet vorba aia, foc pe repede înainte. Merge bine atâta timp cât ești pe plus. Orice parte bună are una rea, depinde cât de mult pui în plus. Nu mai zic de ce se cerea sau unde lovea se cera. Pula cultură e prea mare seceta. Încet, încet va fi goală jumătatea plină, că-s multe chestii degeaba ca un orb ce caută chestii pe lumină. Vezi că timpul te încearcă, de exemplu, să te mulțumești cu gândul când vine ora de cină, așteptând zi după zi să vină în plus o primă. Ca primul lucru ce-l cumperi face să-ți dea o lacrimă. Vine ca în vine pe care o să pice vina, un amalgam în care nu mai are loc doctrina. Așteptând să vină barca de salvare am învățat să not. După ce am matismal a trebuit să mă obișnuiesc cu bătători în cort. Când zic că mă simt acasă, de fapt mă simt ca în cor. Tot ce a fost bun în noi a decis să fac avor. Zi-mi tu mie unul care să-ți întindă mâna în prima linie pe front. Dacă ai de unde fonduri, o să iasă în evidență de la ramă până la fond. În rest o caricatură și nu-mi place genul ăla care când urcă pe scenă cere mai întâi aplauze, după începe să dea din gură. Te-ai urcat degeaba ca șoferii pe bordură. Dacă ți-ai vedea de drum, ai găsi o scurtătură. Vezi pe cine ții în dreapta că-ți trage frâna de mână. Se repetă tot aceea săptămână, repezit să găsești care e reperul. Poți să mori și să aștepți până să-ți răspundă cerul. Cine pune paie pe foc, tot el o să aducă gerul. Nu prea merge bine treaba dacă se prinde cârcelă. Pune-te pe treabă, nu zic că e prea devreme, că vremea se schimbă. Ca să îți dau și exemplu cât e cald se bate oțelul. Zi-mi care ți-e scopul după care îți e țelul. Ia că zidul de probleme ce-ai văzut în multe laturi. Dacă vrei soluții, nu căuta sfaturi. Bă, mergem cu urmă tot pe varianta aia de mijloc. Așa e cel mai bine. Gândește-te